Salutare, prieteni, și bine ați venit din nou pe canalul meu. Astăzi o să încerc, am în plan să fac un tablou în care o să folosesc, așa cum vedeți, nuanțe de albastru, nuanțe reci. Voi folosi uscătorul de păr, deci tehnica Dutch Pur. Este o tehnică pe care o iubesc și cu care am avut rezultate foarte bune. Ce ar fi nou în ceea ce voi face astăzi este această amorsă albă. Este un produs nou pe care l-am achiziționat acum ceva timp. Încă nu l-am folosit și sunt curios să vedem cum o să reacționeze culorile pe această amorsă, pentru că până acum am folosit Ovatrol combinat cu alb titan de la Amsterdam. Aici este numai amorsă, deci practic nu am folosit culoare, amorsă cu apă, am subțiat-o atât de mult încât să pot să întind vopselele peste ea. Sper să funcționeze, nu știu, habar nu am, e posibil să fie un eșec, dar tocmai aici este partea frumoasă în Fluid Art, experimentul. Voi încerca să experimentez această amorsă. Deci o să vă prezint și culorile. Avem aici un negru albăstrui, albastru prusiac, un albastru verde, turcoaz metalizat, un albastru ceruleum și un turcoaz verde. Și aici am pregătit o combinație de culori. Este un vișiniu pe care l-am obținut combinând roșu, violet și puțin negru. Este o culoare foarte frumoasă, nu se găsește, sau mă rog, nu am găsit-o eu în catalogul producătorilor de vopsea, așa că am pregătit-o eu. Într-un videoclip viitor o să vă arăt și cum am obținut această nuanță, care, ia să facem așa o mică demonstrație, deci ceva de genul acesta ar fi. Nuanțele de vișiniu sunt niște nuanțe puțin mai speciale. Mie chiar îmi place această culoare și o să o folosesc din ce în ce mai mult pentru tablourile mele. Așa, deci, ca să nu o mai lungim prea mult, să începem să turnăm mai întâi amorsa. Este puțin cam groasă pentru gustul meu. Deci aici am deja ceva de obiectat deja. O mică obiecție. Să sperăm că va funcționa ceea ce vreau eu să fac. Mai este încă un lucru. Se pare că
am, am destule scame. Asta nu cred că este de la amors, este de la faptul că am pregătit-o într-un pahar în care zilele trecute am mai avut am avut alb făcut și s-au făcut oarece poșghițe de vopsea care s-au uscat și acum probabil că s-au înmuiat și au ieșit la... Da, uite, deja mi-a ieșit pe culoarea la suprafață ce am întins. Da, interesant. Să facem și o probă. Da, nu știu ce să spun. Cred că este puțin cam groasă amorsa. Trebuia să o fac puțin mai fluidă. Da. Nu-i nimic, asta este. Dacă nu-mi convine, o să răzui tot și atunci o să refac tabloul. Deci asta nu ar fi o problemă. Singura problemă ar fi că am mirosit niște vopsea, dar nu este ceva nou. Bun. O să încep prin a aduce acest negru albăstrui. Vreau să-l împrăștii pe toată pânza. Este o culoare foarte interesantă și în momentul în care se usucă îmi dă niște reflexii foarte interesante. Bun, și o să încep cu acest vișiniu. O să fac... cei care mă urmăresc ați mai văzut această tehnică. O să fac două practic puncte de culoare, după care o să împrăști vopseaua cu fönul. O să vin cu acest verde albastru. Cred că turcoaza ar merge foarte bine. Albastru prusian sau prusiac. Nu-mi dau seama care este denumirea corectă. O să mă uit pe prusiac, probabil. Albastru ceruleum, un albastru deschis. Turcoaz verde. Numai așa pentru contrast, încă puțin vișiniu. Mai am pregătit un bej care merge foarte bine cu nuanțele de albastru și voi mai folosi puțin gold.
puțin mai mult pentru că este o culoare mai grea și se scufundă. Bun, cam asta ar fi. O să-mi iau și mănușile pentru că voi face puțină mizerie și nu vreau să stau toată ziua să-mi scot vopseaua de pe mâini. Da. Să sperăm că totuși această amorsă, acest spațiu negativ nu îmi va face probleme. Am deja o mănușă care s-a rupt. O să folosesc alta. Da, se întâmplă. Încerc să folosesc mănușile cât mai mult posibil, pentru că este păcat să le arunc numai după o folosire. Da, voi scoate bulele de aer. Și o să încep să întind vopseaua cu făunul. Da, compoziția este oarecum interesantă, dar așa cum anticipam și de ceea ce mi-era frică, această amorsă nu este ceea ce îmi doream, pentru că nu știu dacă se vede de la voi, dar nu am o fluiditate a culorilor, așa cum am, spre exemplu, atunci când folosesc ovatrolul. Da, nu este rău, dar mă așteptam la mai mult. Da. După cum puteți să vedeți, culorile s-au întrepătruns foarte bine. Îmi place compoziția.
M-aș fi așteptat să am mai multă fluiditate, dar încă o dată amorsa pe care am folosit-o nu este practic ceea ce îmi doream. Da, deci voi rămâne numai cu sentimentul că am mai încercat ceva, pentru că în fluid art cam acesta este secretul, să experimentezi culori noi, să experimentezi materiale noi, câteodată ai succes, câteodată nu ai succes. Astăzi, chiar dacă compoziția este destul de reușită, din punctul meu de vedere, culorile s-au combinat foarte bine, la capitolul materiale, această amorsă o consider un eșec. Da. Voi aștepta totuși să se usuce lucrarea și atunci o să pot să trag o concluzie finală. Dar în principiu se pare că această amorsă și-a încheiat activitatea, cel puțin la mine în atelier. Nu am vrut să-i dau numele pentru că nu am vrut să-i fac o reclamă proastă, dar da, definitiv pentru mine este că voi continua să lucrez cu ovatrolul, care este un medium foarte, foarte, foarte bun, se lucrează foarte bine, obțin celule și structuri foarte interesante și sper ca ceea ce vedeți în videoclipurile mele să vă fie de ajutor și mă refer la cei care vor să învețe această artă, fluid art, și să găsiți informații care să vă ajute. Vă mulțumesc mult pentru că m-ați urmărit și vă aștept din nou cu altă ocazie, ori cu live-uri, ori pe canalele mele pe care vi le-am prezentat până acum. Vă mulțumesc mult pentru că m-ați urmărit.